roșii de 200 de lei kilogramul sau castraveți de 100 de lei, vișine și cireșe la 70 de lei sau pâinea frământată cu cărbune activat de 100 de lei. Deliciile cu prețuri piparate au putut fi găsite la piața produselor eco din capitală. Chiar dacă la prima vedere pare o scumpietene bună, vânzătorii spun că nu duc lipsă de clienți cu buzunarele grase și apetit pentru produse cât mai naturale. Dovlecei costă 30 de lei kilogramul ăștia mai mari, 50 de lei ăștia mai mici. Castraveții costă 100 de lei kilogramul. Avem mangold 50 de lei legătura, 200 de grame de manzare costă 50 de lei, legătura de kale costă 50 de lei, coriandru costă 30 de lei. Vânzătorii au o explicație la prețurile exagerate. Ca să nu utilizăm pesticide, noi lucrăm cu plasa anti-insecte. Plasa asta are un preț, noi o punem deasupra verzii și recoltăm sub plasă, udăm sub plasă. Asta înseamnă un timp mai mult petrecut în grădină. Chiar dacă roșiile costau 200 de lei kilogramul, producătoarea ne-a spus că s-au vândut în câteva clipe. Astfel, când am mers să filmăm, acestea nu mai erau. Cât ați vândut astăzi un kilogram de roșii? 200 de lei. 200 de lei. Roșii? Roșii de acasă, de-a noastră. Eu am venit azi la 8, piața se începe la ora 9. La 8 jumate eu deja roșii nu mai aveam, căpșuni nu mai aveam. Lumea vine mai devreme și cumpără totul foarte rapid. Cireșele și vișinele ecologice se vindeau cu 70 de lei per kilogram. Doritorii pot merge și în livadă, la Telenești, să le culeagă singur pentru 20 de lei kilogramul, spune această învânzătoare. Proprietarii susțin că secretul lor este că împrăștie sub copaci cenușe de lemn, conuri și ace de brad. Iată, dezinfițiruit. Оздоравливает землю, почву, пахать землю мы не пашем, в связи с тем этим растут у нас и лекарственные травы, сохраняется влажность. Мы рассыпаем иголки елочные под вишню, вишня, иголки, они колят вишневую муку, и она не может размножаться. Doritorii au putut cumpăra și ulei de susan sau de sâmbure de cais presat la rece chiar în fața lor. Noi facem o singură sticluță, o doză individuală, care acum, pe loc, imediat se oferă consumatorului. Și uleiul este proaspăt sau, cum îi zicem noi, viu, doar primele 15-30 de zile după presare. O noutate a târgului este și pâinea cu maia neagră la propriu. Aceasta conține cărbune activat, iar produsul este foarte bun pentru sistemul digestiv, se laudă cei care o prepară. O pâine care cântărește până la 800 de grame costă 100 de lei. Cărbunile se fermentează și se pune în făină atunci când începem procesul de fermentare. La gust ea nu se deosebește de o pâine obișnuită, decât, iată, culoarea asta negru intens este una foarte frumoasă. Ce conține? Cărbune activat, cărbune vegetal. Într-o pânică e echivalentul la 60 de pastile. Și cărbunile la coacere nu își pierde proprietăți. Deci o felie două de pâine cu maia și încă cu cărbune activat ajută pentru o digestie mai bună, pentru o detoxifiere a organismului și e și spectaculoasă datorită culorii ei. Copiii o adoră. O poți mânca în mod obișnuit, decât nu facem abuz. În general, pâine se recomandă de mâncat două, maxim trei felii pe zi. În cadrul târgului a fost organizat și un atelier tematic pentru copii. Aceștia au putut descoperi povestea pâinii de la semănatul grâului până la coacerea sa. Ei luat, punem pe hăian, apoi semințe de grâu le pun și apoi stropești cu valzatorul sau cu stropitoare, auzi. Oamenii spun că merită să achite mai mult pentru un produs, dar să știe sigur că e 100% natural. Castraveți, bostănii, mongold am cumpărat verdeață, finicul, de toate. Chiar dacă prețul este prețul pe care îl plătim pentru sănătate. Ele sunt mai proaspete, la general, la market stau foarte mult pe rafturi și sunt așa un pic mai obosite. Aici poți găsești tot proaspăt. Nu sunt atât de mari prețurile după cum munca e mare. Nu, e foarte bine, sunt accesibile prețurile. Puțin, da, bun. Am cumpărat mai multe feluri de verdeață, niște dovlecei și niște castraveți mai neobișnuiți.
Târgul produselor ecologice este deschis în fiecare sâmbătă într-o parcare a unui centru de afaceri.